Salut atât care la vlogul ăsta de azi al meu. E ora 9 și 10, undeva 9 și 15. Plecăm la teren să facem un mic antrenament de dimineață. Cum ați dormit și fășeți, poftă bună care mănânc, care se uită mai la vlogul ăsta. Asta e primul meu vlog. Am emoții. Nu am idee cum să-l filmez corect. Cred și sper foarte mult când să le editez, să sprânească ok, măcar îmi cer scuze din prima de calitate. Cu timpul o să schimbăm camera, vom trece la un nivel mai înalt și sper foarte mult să fiți mulțumiți de contentul care vă-l ofer. Înțeleg că la început poate n-a să fiu interesant, că de-abia încep, de-abia mi-apar ideile, dar vă promit că în scurt timp vom trece la un nivel mai înalt, taman de grabă vin căldurile înapoi, iarna se termină, va fi ceva mai interesant, vor fi momente mai potrivite pentru filmări, atunci vor fi deja și camera și microfoanele și sper foarte mult că mă auzi acum normal. Eu văd cum mă văd, dar nu aud. Deja voi vedea cum mă auzeam în vlog când voi edita. Așa că acuș facem o schimbare, suntem pe drum. Și da, cam așa, Iana. Vă arăt de cum ajung la stadion și vă arăt de acolo filmarea. Și da, rebeata, n-am ajuns încă la teren și iar am aprins camera. E că nu înțeleg și cu timpul ăsta la noi afară. Ieri a fost ploaie și o miezalbă și azi iar înghețat, tăiați mașini merg 20 pe ceas. Asta și treabă, rebeata. Copiii se duc la școală diminuți cu părinți în puii mei. Asta și treabă. Ia-n acolo scrieți lui Maia Sam, zice, fai ieși, faci, arunc nici năsăpi pe trasa astea. Că tare eu nu sunt cu politica, dar pula mea, avem președinte. Și trebuie și de făcut, că nu-i treaba asta, căci. Azi vă arăt satul cum e frumos. Frumos, centru. Traseul despre Chișinău și de Lenești. Și cam așa. Dar e frig afară, e jeli. Și îți îmbrăca destul de ghini ca tare. Dar e frig. Da, rebeata, e ca așa pe la noi. Ba de prost, m-au strigat niște cunoscuți din sat. Mi-au căzut mănușa din buzunar jos. Și m-am întors de la jumătate de drum înapoi. Ce să facem? Asta e. Dar afară este frig rău. Mi-au înghețat mâinile. Și nu mi-este cam comod să țin camera, dar acum și ajungem în stadion, ne schimbăm. Și încercăm să facem ceva azi. Facem o încălzire bună, că să nu întindem vreun mușchi în timpul antrenamentului. Dar e foarte frig afară. E foarte frig și de dimineață. Am găsit eu timp potrivit când să ies la antrenament. Wow! Vă arăt, fac promovarea, mă știu, Domn Boris, nu vrem monumente, rebeata. Ați vă lăs numărul în comentarii. Deci nu în descripția, în comentarii să vă lăs. Și cam așa e timpul de afară, tot e plin cu zăpadă, acolo e terenul. Și noi plecăm încet încolo. Și se lușuie foarte tare. Ребята, facem repede un perihod în 5-10 secunde, că să nu așteptați voi mult până mă schimb eu și toate astea. Și ce să zic, cam așa se arată terenul nostru artificial în timpul de iarnă. Îi prinde zăpadă, ar fi dorit să-l curățim, dar singur mileni, doritori nu sunt. Așa că începem să facem încălzirea și după niște lăfturi pe poartă. Vedem ce se va primi ce.
Și, rебята, că la sfârșit de antrenament facem o lecție de control la minge. Și cred că pe azi e de ajuns să avem vreo jumătate de oră frig. Încă sunt singur, e foarte frig și nu pot să zic nimic. Ребята, все репнем переход în 50 secunde. Să n-așteptat foarte mult cum mă schimb eu, știu este an. Și da, prieteni, antrenamentul a fost terminat. Pot să zic că cu succes, pot să zic că nu, că iar m-a apucat trauma la genunchi. Au fost momente foarte urâte la antrenamentul dat, dar sunt după traumă, n-am pus piciorul pe mici de 2 luni. Și nu vreau să zic multe vorbi, dar promit să recuperez forma care am avut-o înapoi și să arăt succesele mele de fotbal. Acum plecăm la Bunii să vedem ce mai face, dacă trebuie să o ajutăm cu ceva și vedem cu ce ne hrănește Bunii azi. Așa că ne vedem deja la bunica. Și da, rебята, am ajuns la Bunii. Trebuie să mă strâng și o leacă. Wow, la bunica este încuiată poarta. Trebuie să sunăm ce am zis cu poarta. O secundă, că am alt variant. Sau și n-am deschide poarta. A, deschide, vine verișoara să deschide poarta, mă. Îți vă arăt pentru gară, pentru poarta asta nu te sărac. Unde? Salut, sister! Dar ce nu-și la Chișinău? De ce nu-și la Chișinău? Cu Fabiu duci? Cu Fabiu duci la Chișinău? Și ne-au spus că am fost atunci. Și da, cam așa. Mâncat? Nu tot ne-am mâncat. Eu vin la stadion. Da. Trebuie să vedem cu ce ne hrănește. Bun. Bună ziua! Dar ce faci, bunica? Ha? Asta te arăt la ProTV. Asta când filmezi, bunica. La ProTV, bunic, te arăt, serios. Și cam da, rебята, că am fost pe verișoara, că pleacă la oraș, la școală. Noi, până când plecăm înapoi la bunii, să mâncăm și cam da. Și cum am ieșit la bunii din casă, priviți. În caloș, e frumușel. Da, și dacă așa trebuie, și așa. Asta e viața. Și cam da, ribietulici. Afară e un frig, este ghețuș, bunii ne-a trimis să dăm mâncare la câinișori. Și ce face câinele ăsta la meu? Râjniunea și vină cu aia. Vine să te arăt în cameră, nebunule. Dă-mi cu asta. Și ești rău. Și ești rău, te-am întrebat. Îți hrănesc, îți hrănesc. Stai, o leac, îți hrănesc, Sand. Stai, ăi, unde bagi? Te apuc ceva, orice. Ce-i cu tine, bă, boss, bă, mănâncă, bă, nu te teme. Dăm să dăm și la ăla mai mic încă, că mai am unul micuț aici. Ce faci, boss, unde ești? Ce faci? Totul bine? N-am mănânc. Nu te mănânc, ți-am mâncare. Șef, el e șef. El tipul apără casa. Este am cel mai joacă de care apără casa el. Și acum plecăm să vedem ce fac și găinușile lui bunica. Că vreau și ele mâncare. Și mai întâi trebuie să plec să iau mâncare ca să le dau. Am luat porumbul și plecăm să hrănim găinușile. Bă, dar să nu bat capul. Cam mă tem duțele. Că el cam mă sarni în cap. Dar nu știu. A, e deschis la dânsele. Băi.
Păi dați voi la porca să stepa mă și arătați vă prinde. Du-te, du-te! Dă distanță. Dă-te. Deci vă bat am șreu. Voi și vreți să vă bat orice. Eu nu înțeleg, voi vreți să vă bat? Vreți să mâncați? Voi mânca voi? N-am mâncat. Vai fi ungi ca prea mult ați vă dau. Opa. Da, jumătate călări, aveți ouă, dați-vă de ce. Să mă uit dacă aveți ouă. Și voi ganițuri și numai un nou aveți? Dă-i. Iau bă, caulerul nou. Hele glume, dacă vreau fost frig noaptea asta. Ui mei, de nou, wow. E că aici spuneam că e gheață și slușuie foarte tare. Și nu pot ieși de aici, gata, am ieșit. Nu, nu știu de acolo, foarte. Da, ajuns. Deja când plec acasă, revin înapoi. Sper să fie totul bine, că e frig. E foarte frig. Gata, mâncăm o gură de cheesecake. Că e făcut de casă și e foarte bun. Adică mie îmi place. Nu bălec serios. E foarte bun. Vă urez și vă o poftă bună care mănâncă. Și nu flocăie bunic. Dar ce fac dacă e Michel? Am și revin. Și cam da, prietenii, plecăm de la bunic înapoi acasă. Că este foarte... Bă... Nu o să ne puștativa, gata să... Și mi se descarcă telefonul și merg cu powerbank-ul, bă! Doar pentru voi, ca... Stau în puii mei cu telefonul ăsta în mână și îngheț frig. Doar pentru voi. Că să aveți ce făcut, să vă fie interesant. Și o gălăgie maximă la traseul ăsta central. Este amiaza deja. Și foarte multe persoane s-au pornit pe treabă. Dar nu înțeleg ce treabă. La început de săptămână luni, la ora 12 încă. Asta acum va fi gălăgie, tată. Trecem anul. Bă, mă stropit tot. Petușocul. Eu ce-am făcut? Băi, de petușoc, eu trebuie să-mi spăl scurta, băi. Ia-i, tu-i petușoc. Bă, gamea-și piciorul. Bă, dacă e petușoc, e petușoc. Știi făceam? Nu mă recunoștet că parcă sunt purcel. Ok, acum își punem scurta la spălat și vedem ce mai facem. De seară intrăm pe live pe TikTok. TikTok-ul o să-l las în biografie la YouTube. Acum nu este menționat, dar când va fi deja postat videoul dat, va fi și TikTok-ul postat în biografie. Și cam da, nu am idee ce să mai zic, ce să mai fac. Sunt plin de emoții, să fiu sincer cu voi, mi-e puțin cam frică încă, dar asta e. Începutul mereu la toți a fost așa și la mulți le era încă rușine, cum este și mie să nu mint, dar toți au început de la ce încep și eu acum, de la o cameră ieftină, fără calitate, de la emoții, stres și frică să nu te judece cineva de ce faci. Dar atâta timp cât cineva judecă, eu voi merge înainte, voi merge spre scopurile mele și voi încerca să le îndeplinesc. Și sunt sigur că într-un moment dat totul mi se va primi. Au bă și merg cu camera asta în mână și se uita domnul din spate, nu se vede pe telefon. Se uita domnul din spate la mine și mă vede cu o cameră în mână și se întoarce de 2 ori. Se uită cu așa o privire la mine. Mi-a stat foarte incomod. Nu sunt deprins încă la așa ceva.
sau cu așa ceva, cum corectați-mă unde n-a fost corect. Dar sper mult că în curând să ne fie foarte ușor să umblăm așa. Obosește mâna foarte tare, să nu mint. Dar asta este de-abia începutul. Am un vlog de undeva 20 de minute, dacă va fi încă 20. Și eu deja mi-a obosit mâna. Și am filmat cu pauză încă. Și oricum este obositor foarte. Acum vedem ce face moșul dat cu cârja asta lui. Și moș, unde-și? Vei la poștă? Nu. Dar e deschis poșta încă. Păi eu dat E deschis, e deschis. Și ai grijă. Uite. Moș, unde moșul e? Uite. Moș se duce la poștă. Se iei pensia, precis. Trăiesc după pensiază. Ei pensii, bătrânii noștri. Da, băi. Avem așa un stat. Oamenii pleacă din el doar că să hrănească. Nu că să-și cumpere mașini de lux și multe altele. Doar că să hrănească pe ei și familia lor. Că așa e statul ăsta nostru. Tot își bagă lor în buzunar, la oameni nu dau nic. Dar nu le poți face nic. Noi suntem doar niște oameni care supraviețuiesc în țara asta. Dar asta e. Tăcem și noi și mergem înainte și încercăm să ieșim la un nivel mai înalt decât suntem momentan, dar este foarte greu cu timpurile astea de acum. Spuneau bunei cândva că pe timpuri era greu, dar nu era mai greu decât acum. Și că am crescut și eu puțin și am înțeles și eu cuvintele astea. Da, mă, hai mai hă, mă, ești tu. E foarte frig, mă. E foarte frig și am foarte multe semne de la picioarele la câine lângă poartă. Și cam da. Și am ajuns noi acasă. Și de la asta ce m-a curat. Oh, cum mă duceam, mă, Iana. Mă duceam frumos. Și cam da. Noi m-am dus acasă. Noi dezbrăcăm. Aruncăm totul de pe nou. Și acum vedem ce mai facem. Bă, nu-i lumină, trebuie lumină urgent, urgent lumină, că fără lumină nu se vede delocul clar. Așa? O, da, altceva. Și până când nu pot să zic nimic, nici de bine, nici de rău. Cred că pe astăzi finisem vlogul dat. Eu de-abia un început, sper foarte mult să vă placă. Aștept ceva comentarii și cu hate și cu susținere, cine cum l-a tras vlogul dat. Dar eu cred că acum plec să-l postez și să mă uit pe YouTube singur. Și sper mult să-mi placă. Vă urez o zi cât mai producătoare, frumoasă, plină de emoții pozitive doar. Și asta e, ne vedem mâine sau poi mâine la un vlog nou. Deja vedem cum îl filmăm și cum îl edităm.